În ultima perioadă, telefoanele au început să apară cât mai des, producătorii scot mai multe variante ale aceluiași model de telefon, cu specificații cât mai bune de la o lună la alta și la un preț din ce în ce mai mic. Însă uneori uităm că aceste specificații erau prezente la telefoanele de top de acum câțiva ani și asta la un preț de 2-3 ori mai mare. Cum ar fi totuși dacă în loc să-ți cumperi un mid-range astăzi, ți-ai cumpăra un flagship de acum 2-3 ani, dar în condiții foarte bune? Hai să-ți spun despre ce este vorba. În principiu ar fi vorba despre un așa zis telefon refurbished, dar înainte să fugiți, lăsați-mă să vă explic despre ce este vorba. Telefoanele refurbished primesc niște note care se dau în funcție de nivelul de deteriorare. Notele astea variază de la A+, A, B++, C++, C și așa mai departe. Sunt niște telefoane refurbished ce primesc un calificativ premium grade, cum ar veni. E o combinație între marketing și realitate, mai mult spre realitate. De ce? Aceste telefoane premium grade au practic calificative A și A+, adică cel mai mare nivel de recondiționare. Asta înseamnă că sunt cel mai bine întreținute, cel mai puțin utilizate și cu cât mai multe piese noi, cum ar veni baterie schimbată sau ecran schimbat și practic telefonul este ca nou, dar în același timp nu este nou. Și pentru că vorbim de flagship-uri de acum câțiva ani, cum ar fi Galaxy S9, despre care o să vorbim astăzi, avem practic un flagship de acum câțiva ani la un preț mid-range în ziua de astăzi. Telefonul în stadiul refurbished se află în jur de 1200-1300 de lei în funcție de ce grad are. Atenție, ce avem pe site în descriere sunt numai telefoane refurbished premium grade. Așa că indiferent dacă ți iei S9 sau iPhone 6s sau XR sau orice premium refurbished găsești pe site, astea sunt premium grade. Deci clar vom primi o calitate mai mult decât decentă a telefonului. Eu pe ăsta nu l-am desfăcut, este sigilat din fabrică, să spun așa. Mă rog, un mic scotch sigiliu, dar se poate observa clar, o să vin cu close-up mai aproape, că nu este umblat la el. Și am să văd live sau pentru prima dată odată cu voi despre ce este vorba și cât de uzat este acest S9. Dar am spus că este 1200-1300 de lei. Ce ai putea să ții nou în banii ăștia? Păi telefoanele Samsung au crescut destul de mult în preț. De exemplu, dacă A51 era anul trecut 1150-1200, acum îl găsești și la 1400-1500, deși este de anul trecut. A52 sare de 1400-1500 de lei. Deci avem A22, cred, la sub 1300 de lei. Avem Nokia X10 și mai avem Poco X3, parcă tot așa la 1200-1100, depinde de stocare. Deci în 1200 de lei ai S9 și hai să vedem cum s-ar descurca față de aceste telefoane și dacă e o alegere mai bună într-un buget mid-range. Și ca să vă arăt că nu este tocmai atât de slab telefonul sau uitat de vreme, am să-l compar pe aici pe acolo cu flagship-ul de la Samsung S21, care este 3 generații peste asta practic, dar o să vedeți că nu este chiar așa mare diferența. Așa arată cutia, automat nu este cutia originală Samsung, vine într-o cutie albastră de carton cu refurbished, recondiționat scris peste tot pe aici, refreshed, smartphone inside. Verificat, garantat, baterie testată. Pe partea stângă informații în diverse limbi. Pe partea dreaptă din nou aceleași informații în alte două limbi. Sus nimic, avem acel sigiliu de care spuneam. Iar în partea de jos Galaxy S9 Duo 64 de GB Black. Haideți să-l desfac. Ok. Înăuntru o cutie albă. Ok, mai avem un scotch în partea de jos aparent, care este lipit pe cutia de interior. Deci un scotch este pe cutia exterioară și un scotch pe cutia interioară. Interesant. Avem prima dată o cărticică tot de la Recommerce. Oh, drăguț, este un manual de utilizare în câteva limbi despre cum să ne configurăm prima dată smartphone-ul, să încărcăm complet bateria și să ne asigurăm că vom instala actualizările. Astea sunt informații foarte de treabă, foarte ok. Practic e recomandat ca atunci când îți iei un telefon să, ok, încarci bateria, dar după ce îl setezi și pui contul de Google și Samsung sau ce alt cont mai ai tu, să actualizezi sistemul, toate aplicațiile din Google Play Store sau Samsung Galaxy Store sau ce store mai ai tu pe acolo, iar după să-i dai un restart și să continui să-l folosești. Aici câteva informații de la ei: promisiunea noastră, smartphone cu garanție, durată de viață bateriei verificată, deblocat în rețea, testat, în minim 56 de inspecții. Na, super. Încă o hârtiuță
Aici avem telefonul, este oarecum vidat. Mai avem o altă pungă cu accesorii, nu cred că sunt accesorii originale, dar urmează să vedem. Ok, avem o pereche de căști, nu sunt căști branduite de vreo firmă anume, dar seamănă foarte mult, cel puțin partea de bud, seamănă foarte mult cu cele de la Huawei. Clar nu sunt Huawei, dar urmează să le testez să văd cum se aud. Un încărcător OEM standard aparent, Moxie, de 5V 2,4 A. S9 se încarcă la doar 15W, deci nu cred că o să fie probleme în încărcarea telefonului cu acest încărcător. Și tot în cutie avem un cablu de încărcare și transfer date, USB tip A, USB tip C, din nou un cablu nebranduit, dar pare destul de calitativ. E un cablu banal. Tot în cutie cheița SIM, asta pare o cheiță de la modelele Xiaomi. În trecut Xiaomi venea cu o cheiță așa super ovală, dar nu este în totalitate aceeași de la Xiaomi, este o cheiță oarecare. După ce am dat accesoriile la o parte, mi-am dat seama că telefonul este pus practic în punga asta. Am mai văzut tipul ăsta de ambalări la plăcile video, cel puțin mi se pare că la Asus TUF, tot așa. Era practic o foiță și datorită tensiunii este ținut în loc. Am să încerc să nu pun nicio amprentă pe el și să-l întorc pe toate părțile să văd cum se prezintă, să văd dacă are zgârieturi, ciobituri, clar nu o să aibă, și dacă este atât de premium grade pe cât se vrea a fi. Bun, până acum nimic în neregulă. Nici măcar aceste antenuțe care în teorie sunt din plastic nu sunt zgâriate. Sus ok rama, în dreapta ok rama, butonul funcțional, același click specific Samsung, jos super ok rama, super curat, nu este pic de scam în port. Ok. Pe stânga nimic. Wow, ok, nimic la ramă. Este super ok, nu are pic de zgârietură. I-am pus eu câteva amprente pe el. Stai să-l verific și pe partea din spate. Ok, nicio zgârietură. Spatele cu siguranță este nou. Dacă înainte a fost zgâriat, cu siguranță i s-au schimbat capacul. Deci niciun pic de zgârietură pe partea din spate. Nici pe cameră, nici pe senzor. Și foarte important, bineînțeles mai important ca spatele, este ecranul. Ok. Și aici pe modelul ăsta văd văd prima imperfecțiune și cred că singura, am să mă mai uit încă o dată, dar este prima imperfecțiune pe partea din fața ecranului, în partea de sus este puțin zgâriat ecranul, dar nu este pe partea cu pixelii, nu este unde este afișată imaginea, ci este în ramă. În orice caz, singura zgârietură și singura problemă estetică este pe partea din față și nu într-un loc unde afectează interacțiunea cu dispozitivul. Ok, sunt super fascinat de chestia asta. Îmi imaginez că asta se datorează și certificării premium grade. Bun, telefonul se simte premium, fiind un S9 automat, un flagship, sticlă, aluminiu, Gorilla Glass față-spate, deci este calitatea Samsung pe care o știm din totdeauna. Haideți să-l pornim și să vedem cum se descurcă, cât de actualizat este softul și ce versiune avem. Înainte să trecem la partea de software, am spus că aduc puțin în discuție S21, care este practic 3 generații peste. 2018 S9, 2021 S21. O diferență sesizabilă ar fi ecranul. Chiar dacă telefonul este aproape la fel de mare ca S21, are aceste muchii, această bărbie și această frunte mai măricică, dar oricum nu arată deloc rău pentru un telefon din 2018. Dacă le întoarcem pe spate, observăm o altă diferență, avem sticlă pe S9 flagship, plastic pe S21 flagship. Da, avem 3 camere, modul cu aluminiu, pe spate avem senzorul pe S9, la S21 este sub ecran, dar din nou nu consider că arată chiar așa de rău S9. Ramă de aluminiu, construcție premium. O altă diferență sesizabilă ar fi ecranul, care pe S21 este Full HD Plus Dynamic AMOLED X2
la 120 de Hz, pe S9 este Super AMOLED, 60 de Hz însă este 2K+. Avem o densitate a pixelilor mult mai mare pe S9. Iar culorile nu sunt foarte depărtate. Momentan eu am ecranul dat pe natural, S9 este pe Adaptive. Hai să vedem un alt wallpaper. Din nou culori puțin mai accentuate pe S9, dar nici pe departe un ecran rău. Clar peste multe ecrane mid-range din 2021. La interior însă nu avem un soft chiar de 2021, avem Android 10 cu One UI 2.5. Dar partea bună este că avem patch-ul de securitate la zi și când mă refer la zi, mă refer că suntem la începutul lui noiembrie și avem patch-ul de securitate din 1 noiembrie, ceea ce nu multe telefoane pot spune că primesc acest patch de securitate. Avem o frunte mai mare, însă avem și un scanner pentru iris, un scanner pentru ochi, care ne ajută la deblocarea facială, iar senzorul de amprentă este pe partea din spate. Într-adevăr este un pic mai lent față de ce am văzut la mid-range-urile de anul acesta, dar nici pe departe foarte lent. Își face treaba bine de fiecare dată, așa că nu am ce să-i reproșez. La capitolul baterie avem 3000 de mAh, da, o capacitate o idee mai mică, cu încărcare la 15W, dar ar echivala oarecum ca și timp de încărcare cu o baterie de 5000 de mAh la încărcare de 25W, pe acolo. În orice caz, am descărcat EQ Battery, o aplicație foarte populară pentru măsurarea nivelului bateriei și Screen on Time, Sleep Time și combinat. Cu 54% baterie aș avea rămas 9 ore și 43 de minute de utilizare. Deci nu cred că ar fi o problemă să-l folosești o zi cu aplicații de bază, cu Netflix, cu YouTube, Facebook și în cel mai rău caz te poți duce în setări, display și screen resolution. Se poate da pe Full HD Plus sau HD Plus și o să consume mai puțină baterie. Bineînțeles, asta pe lângă modul de economisire a bateriei, care este destul de util atunci când mai ai, nu știu, sub 20% și vrei să ajungi la încărcător. Un aspect din nou foarte important este performanța. Am făcut Geekbench 5 și din nou telefonul se încadrează în prețul său. Avem un scor de 659 cu 1860, un scor ce se încadrează fix între Poco X3, care este mai ieftin, și Poco X3 Pro, care este puțin mai scump. Deci, chiar dacă este un telefon din 2018, încă se ține pe picioare. Am făcut și Slingshot din 3D Mark cu un scor grafic din nou care trece de Poco X3. Nu ar trebui să ai probleme în gaming, în aplicații ce mănâncă multe resurse, în multitasking. Avem doar 4 GB RAM, dar cred că sunt suficienți pentru 3, 5, 7, 8 aplicații în multitasking. Telefonul vine cu 64 de GB interni, este variantă 4G, nu există 5G pe S9 și are UFS 2.1. Nu avem 3.1 cum am mai văzut la alte mid-range-uri de anul acesta, dar este decent pentru că în combinație cu Wi-Fi AC o să descarce și instaleze fișiere foarte rapid. Ok, avem un ecran foarte bun, dar contează și calitatea audio. Avem însă difuzoare stereo. Sunetul o să iasă și prin partea de sus și prin partea de jos. Hai să începem prima oară cu ambalajul. Nimic deosebit. Sunetul nu este la fel de puternic ca la mid-range-urile de anul acesta, precum Poco X3, Poco X3 Pro, Galaxy A22 5G, însă avem un sunet echilibrat, cu bass pe aici pe acolo, nu excelează, dar clar poate fi încadrat într-un segment mid-range. Pentru că merită să trecem în revistă și camera foto, S9 are o cameră de 12 megapixeli cu focală variabilă între f1.5 și f2.4. Pe lângă asta are și stabilizare optică. Pentru a fi un test corect am să compar pozele doar cu camera principală a lui S21, ce este de 12 megapixeli f1.8. Surprinzător este faptul că deși sunt 3 ani între aceste două telefoane, S9 încă se ține foarte bine pe picioare și ne arată că trece testul timpului. Cadrele au detalii din plin, iar HDR-ul își face treaba fără nicio problemă. Și ca să închei aici, nu am intrat în toate amănuntele legate de S9 pentru că i-am făcut review acum câțiva ani, nu este tocmai un telefon nou, doar am vrut să aduc în lumină faptul că puteți lua în considerare un telefon flagship din anii precedenți
atunci când vă căutați un dispozitiv nou. Bineînțeles, este important și modul în care a fost reabilitat, să spun așa, telefonul, dar după cum am spus la începutul clipului, aceste telefoane, cel puțin cele găsite în descriere pe site-ul nostru, sunt premium grade, adică estetic și funcționale sunt on point. Ăsta a avut o mică zgârietură aici, altul poate să aibă o mică zgârietură pe spate sau una pe ramă sau niciuna de altfel, iar în descriere găsiți link către gama refurbished a telefoanelor oferite de noi, unde avem și Samsung-uri și Apple 6s, XR, X și așa mai departe. Telefoanele sunt bineînțeles însoțite de garanție și personal, referindu-mă la S9, sunt fascinat că încă se ține atât de bine, cel puțin în 2021. Aș aprecia și părerea voastră, așa că scrieți-mi în comentarii mai jos ce părere aveți despre telefoanele refurbished, despre performanța lui S9 în 2021 și dacă vi se pare o idee bună în segmentul mid-range. Pe lângă asta, un like ar fi binevenit, iar noi ne revedem data viitoare.